Frumoși mei scorpion, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna iulie. Etalare generală, vom face crucea celtică și este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în scorpion. Vom începe prin a tăia acest minunat set de cărți și le vom așeza pe poziție. Și vom scoate două cărți în plus pentru provocarea și surpriza lunii iulie. Energia ta, rege de cupe. O energie, hai să spunem, de maturitate emoțională, o energie de calmitate, de bunătate, îmi vine să spun, da? Când văd regele de cupe, pare că transmite o energie de pace, împăcare sufletească poate să fie pentru unii dintre voi. Hai să vedem la ce se referă. Situația. Paj de bâte. Ok, hai să vedem. Au sărit foarte multe cărți. Să vedem ce vrea să ne spună pajul de cupe. Ok, s-a întors o carte, 6 de monede și încă două cărți, la voie cu multe cărți. Soarele și împărăteasa. Dacă vorbim despre împăcare, nu împăcare cu o persoană, mă refer împăcare sufletească, această împăcare sufletească despre care vorbeam, de ceea ce eu am simțit. Poate că unii dintre voi sunteți deja într-un fel de energie, hai să o numim micul pas către a fi egoist, dar nu egoist din punct de vedere negativ, nu, egoist să te gândești la tine. Am mai spus în etalările mele și voi repeta toată viața mea că a fi egoist este un lucru bun, doar că este înțeles greșit acest cuvânt. Bineînțeles, dacă egoismul este folosit în defavoarea, egoismul tău este folosit doar în favoarea ta și în defavoarea altora, atunci da, este un ego nesănătos. Însă când vorbim despre primul pas către un ego sănătos, către ca eu să mă pun pe picioare, ca eu să mă echilibrez, ca eu să fiu corect față de mine și să fiu fericit și să fiu, nu știu, pe picioarele mele, să mă simt, Doamne, ca un om așa, întreg, da? Întreg aici cu împărăteasa, este foarte bine să faci acest prim pas către a fi mai egoist, mai centrat pe tine. Pentru unii dintre voi, acest mic pas pe care îl veți face către voi înși vă are legătură cu a vă echilibra și a elibera anumite, mie vine să spun ravuri. De ce spun ravuri? Pentru că aici, da, combinația este foarte pozitivă, însă putem să vorbim despre faptul că poate excesul de generozitate te-a dus de foarte multe ori să nu îți vezi de tine, să nu ai grijă de tine într-un fel sau altul. Pe de altă parte, excesul de egoism, da, pentru alții dintre voi, de multe ori v-a făcut să vă simțiți împliniți, să vă simțiți puternici și așa mai departe. Ideea este că aici vorbim despre o energie în care tu te afli, o energie de maturizare emoțională. Dacă această muncă pe care tu încerci să o faci, acest mic pas pe care tu încerci să-l faci, are legătură cu a-ți echilibra ego-ul, cu a te elibera de anumite, după cum am spus, năravuri în care poate ai fost prea generos sau poate prea zgârcit câteodată, depinde de caz, da? Pentru fiecare dintre noi e diferit. Aici ca și cum ți se demonstrează că indiferent care a fost
Năravul, orică ai fost prea egoist, orică ai fost, orică ai fost prea generos, orică ai fost prea zgârcit, aici ți se arată poziția pe care trebuie să o dobândești. Uite așa îmi vine mesajul. Trebuie să înțelegem, pentru mine împărăteasa reprezintă o energie completă. Împărăteasa știe cine este, știe cât valorează sau își cunoaște valoarea, este generoasă, dar nu este generoasă în exces, are echilibru emoțional, are echilibru, se simte fericită cu tot ceea ce deține. Abundența din cartea Împărăteasa este o abundență pe toate planurile, nu vorbim doar despre abundență financiară. Ăsta este nivelul la care tu trebuie să ajungi. Făcând acest mic pas către a ajunge pe poziția, hai să o numim dar între ghilimele, poziția perfecțiunii, totalității, da, echilibrate, personalității echilibrate, tu ai nevoie să vezi această latură a ta. Ori excesul de generozitate, ori zgârcenia, da, de a fi deschis și generos în exterior. În mintea ta, magicianul. Mă bucur să văd aspecte pozitive pentru Scorpion, pentru că e ca și cum Scorpionul abia de luna trecută am început să văd aspecte foarte pozitive pentru Scorpioni. Poate că s-a schimbat ceva în viziunea voastră, în mentalitatea voastră, ați început să aveți mai multă încredere în voi, în viață, să fiți mai deschiși, mai optimiști. Poate că îți controlezi impulsurile, poate că luna iulie va fi un mic pas către autocontrol când vorbim despre impulsivitate. Da, pentru că aici vorbim despre eliberare. Eliberarea aduce ce? Fericire, bineînțeles. Și aduce siguranță și încredere în persoana mea, da? Pentru că ajung să văd că am drepturi, ajung să văd că am că sunt valoros și așa mai departe. Și de aia vorbim aici despre o încredere totală, da? Sau o construcție, o nouă construcție a personalității, o nouă cunoaștere de sine, vine să spun, nu știu de ce mi iese mesajul așa. În mintea ta, magicianul. Hai să mergem mai departe, să vedem cu ce vine magicianul aici în mintea ta. Regina de monede și 10 de cupe. Dragii mei, pentru unii dintre voi e ca și cum lucrurile se așează, da? Insist să spun de luna trecută, cum am văzut o altă energie la Scorpion și mă bucur, încep să se așeze lucrurile în viața scorpionilor. Însă nu se așează pentru că, uite așa, e destinat să se așeze, ci pentru că tu ai început să faci o muncă cu tine. Îmi cer scuze. A venit căldura la noi, am început să bem apă rece și am început să tușim. În ceea ce privește modul în care tu gândești și modul în care tu gândești, inclusiv modul în care simți și modul în care gândești este unul pozitiv și încrezător. Ești centrat, ești foarte focusat, îmi vine să spun, pe a, nu știu dacă e neapărat a investi cu Regina de monede, a investi în bunăstare, dar nu bunăstare materială, ci emoțională, în armonie, în a atinge acel sentiment de împlinire sufletească alături de cei dragi. E ca și cum în mintea ta s-a produs o altă
alchimie, o altă înțelegere. Acum crezi că poți. Acum crezi că... Acum ești încrezător în faptul că poți vedea realitatea, o anume realitate, în ceea ce te privește pe tine și nucleul sau clanul cu care tu îl ai, să zicem așa, da. Clanul poate fi familia, clanul poate fi, nu știu, un cerc de prieteni, nu contează. În subconștient, 3 de cupe. Hai să vedem. As de spade. Patru de bâte și 8 de monede. Tu inclusiv în mintea ta subconștientă, lucrurile sunt foarte clare. Și tu ce ai înțeles foarte bine din experiențele pe care le-ai avut, este că siguranța și stabilitatea nu se câștigă decât prin eforturi. Că optimismul ajută să construiești. Optimismul ajută să găsești soluții care să te inspire să muncești cu tine pentru a reuși să menții ceea ce este armonic și stabil, sau ce înseamnă pentru tine stabilitate. Pentru unii dintre voi vorbim de o certă senzație de succes, o împlinire sufletească, ori sunt câștiguri, ori sunt practic, sau e acea senzație, acel sentiment de simt că am avut de câștigat. Tot ce s-a întâmplat, toate evenimentele prin care am trecut, nu mi-au adus decât câștiguri. Asta simt așa, cumva un mesaj pentru unii dintre voi. Mi-a adus câștiguri, mi-a adus experiență, mi-a adus încredere în mine, încredere în viață, m-a făcut mai optimist. Poate că aici mai ai de corectat ceva. Din punct de vedere subconștient, ce mai e de corectat, pentru că aici avem asul de spade care ne arată o corecție pe care tu trebuie să o faci, are legătură cu familia, poate, pentru unii dintre voi, sau cu cineva din familia ta, sau cu un prieten, poate fi. Ai de corectat o anume viziune, un anume gând, un anume comportament, un anume anturaj, să-l armonizezi din nou. Asta îmi vine aici să spun. Tu știi, deții adevărul, cunoști adevărul. Știi ce este corect și ce nu este corect. Accepți anumite lucruri acum. Înainte poate nu acceptai. Acum da. Acum ești deschis. Acum ai înțeles. Însă, e ca și cum aici nu te opri din muncă. Nu te opri din munca personală, nu te opri din a găsi soluții dacă mai ai probleme de rezolvat. Acum e ca și cum ești pregătit. Ești pregătit să treci la acțiune, chiar dacă acțiunile sunt pași mărunți. Atenție la impuls. Da? Impulsul trebuie controlat. Indiferent cât de multe lucruri mai ai nevoie să mai exteriorizezi, fă-o cu eleganță, fă-o cu înțelepciune. Cam asta este ceea ce simt să transmit. Etalarea este foarte pozitivă, sunt anumite mesaje subtile care încearcă să fie transmise pentru unii dintre voi, însă este foarte pozitiv ceea ce văd. Hai să vedem în trecut. Temperanța.
10 de spade. Și 5 de cupe. Trebuia să ne arate o situație care a existat în trecut. În trecut ce vedem? Dezamăgire, durere, trădare, poate te-ai simțit trădat, poate, nu știu, părăsit, de ce nu? Unii dintre voi vi s-a umplut paharul, alții dintre voi ați trecut printr-o situație destul de complicată, da? Ați încercat să vă mențineți cumva capul la suprafață ca să puteți să rezistați sau să respirați, îmi vine să spun. Toate experiențele din trecut au legătură cu ceea ce vedem în momentul de față, cu acest echilibru și cu acele mesaje subtile despre care vorbeam, pe care încă le mai ai, care vorbesc despre faptul că încă mai ai anumite lucruri care ai nevoie să le clarifici cu cineva, însă trebuie să nu o faci din impuls, ci să o faci cu acea eleganță. Mai ai de rezolvat anumite lucruri. În viitor, următoarele 3 luni de zile, 10 de bâte. Ok. 10-le în general arată un final. Atât 10 de spade cum ne arată un final în trecut, 10-le de bâte ne arată un final a unei perioade greoaie, complicate, poate cu mult stres și așa mai departe. A sărit asul de spade, pardon, m-am uitat la ăsta și la mult de spade, de bâte și forța. Ok, aici e vorba despre atenție, aș spune atenție da, pentru unii dintre voi atenție la ego. E nevoie să vă țineți în frâu când aveți impulsuri. Aici ca și cum ți se spune în următoarele 3 luni de zile, încearcă să nu-ți complici viața prea mult. Dacă tu ai de gând să trăiești diferit de acum înainte, da? Să faci pace într-un fel sau altul, da? Hai să vedem. Să faci pace cu acest trecut. Aici, asta este imaginea. Temperanța aduce pace și împăcare cu tragediile, cu ce s-a întâmplat în trecutul tău, toate evenimentele neplăcute din viața ta. Și aici, ca și cum ți se spune, în următoarea perioadă, cel mai bine pentru tine este să nu îți mai complici viața, să-ți mai faci drumul greu. Dacă tot ai de gând să o iei de la zero și să trăiești altfel, să începi un nou capitol, ai nevoie și de autocontrol, pentru că de foarte multe ori din impuls exagerăm. Exagerăm pentru că suntem nerăbdători, pentru că vrem să facem multe lucruri dintr-o dată, vrem să spunem totul deodată. Și aici forța spune nu, tu trebuie să înveți să te ții în frâu în momentul în care dai de greu, în momentul în care există stres, în momentul în care viața e mai complicată sau îți dă bătăi de cap, în momentul în care să te ții sub control, în momentul în care ai năravul să faci prea mult decât poți să duci. Da? Pentru că aici e vorba despre un nou început. Un nou început, o nouă viață, o nouă cale, poate împăcare pentru alții dintre voi. E ca și cum nu te stresa că nu poți să te împaci cu cineva. Fă eforturi, forța înseamnă eforturi. Fă eforturi, însă nu face eforturi excesive. Trebuie să vină și din partea cealaltă. Aici avem nevoie de un soi de reciprocitate care trebuie să o înveți, să observi, da? Să vezi. Soarele aduce lumină. Să vezi dacă există reciprocitate în viața ta, în legătură cu, nu știu, cei din jurul tău. Dacă tu faci ceva pentru cineva, ți se întoarce acel bine înapoi sau ți se recunosc meritele? Aici despre asta este vorba, da?
Ai puterea să o iei de la capăt chiar dacă ți se pare că este foarte greu. Asta spune această combinație. Însă nu complica lucrurile mai rău. Provocarea. Cavaler de cupe, foarte interesant. Cavalerul de cupe este acțiune, sau cavalerii sunt acțiune. Avem 7 de cupe. Ești provocat să faci o acțiune sau să treci la acțiune. Câte cărți sar la voi? 5 de spade și 6 de spade. Combinația asta e ca și cum ți spune comportamentul ăsta nu. Da. Deci aici avem o provocare care are legătură cu o acțiune de împăcare, de împăciuire sau de, nu știu, compasiune, de iertare, de a-ți cere iertare în cazul în care e necesar. Aici vorbim despre, ok, ești provocat să faci un pas către, în cazul în care tu trebuie să-ți ceri iertare, fă-o. Acum, aici se spune, nu-ți face iluzii dacă vei fi sau nu iertat. Nu-ți face filme în capul tău. Sau, pentru alții dintre voi, poate sunteți provocați să acceptați scuzele cuiva. Și din nou, poate tu visezi de mult ca o persoană să vină către tine să-ți ceară iertare. Însă, nu se întâmplă și ești provocat să accepti cu compasiune, da, sau cu iubire față de tine și să recunoști faptul că, ok, indiferent că mi se cere sau nu iertare, dacă eu asta aștept, aici e vorba despre mă eliberez de orice rezultat. Pentru că 6 de monede întotdeauna vine cu rezultate, da? Mă eliberez de orice tip de iluzie sau rezultat pe care eu îl aștept. Așa nu, am spus, da? Deci e ca și cum se spune, dacă tu aștepți ca cineva să vină să-ți ceară iertare și să faci iluzii, sunt practic luptele tale interioare, ca și cum eu nu pot să mă liniștesc, da? Până nu vine persoana asta să-mi ceară iertare. Și aici zice, nu, așa nu. Dacă tu vezi și înțelegi, cu soarele trebuie să înțelegi, că dacă nu se văd rezultate la așteptările tale, nu-ți rămâne altceva decât într-un mod elegant să accepti, tu ești aceeași persoană. Nu te schimbă cu nimic faptul că nu ți se cere iertare, de exemplu. Dacă tu ești cel care trebuie să mergi să ceri iertare, nu-ți face filme în cap că persoana cealaltă te va ierta. Depinde de ce s-a întâmplat, pentru că aici în trecut poate să fie faptul că tu ai crezut că faci bine un lucru, însă ai făcut mai mult rău. Și atunci poate este rândul tău și de-aia ești provocat să mergi cu cupa păcii și să ceri iertare. Și aici, dacă tu îți faci filme cam cum o să fie în cazul în care tu te duci să ceri iertare, e ca și cum aici se spune te înșeli. Dacă tu te duci și ceri iertare și filmele tale sunt, o să se ia de mine sau o să-mi zică nu știu ce, o să-mi reproșeze, o să bla bla bla, aici ți se spune păstrează-ți calmul și tu doar fă pasul și apoi aștepți să vezi deznodământul acestei cereri de iertare sau scuze, da? Nu îți face tu scenariul și răspunzi la întrebare, da? Deci aici e ca și cum poate că nici măcar nu o să te aștepți că se va așeza într-un fel sau altul, se vor așeza lucrurile. Poate nici măcar nu te aștepți că în urma scuzelor tale lucrurile se vor liniști sau, mă rog, energia se liniștește. Da. Însă nu trebuie să faci tu scenariul. Trebuie doar să faci pasul și atât. După aia vei vedea rezultatele. Pentru alții dintre voi, da, este posibil. De ce nu? Te duci, îți ceri scuze și aici
nu te așteptai, pentru că 7 de cupe este iluzie, nu mă așteptam ca persoana cealaltă să, în loc să zică da, te iert sau nu știu, accept scuzele tale, să te facă albie de porci aici cumva, da. Dar este ceva ce tu trebuie să te asumi aici. 6 de spade, trebuie să înțelegem că este cartea unor evenimente, cartea care exprimă sau care ne arată niște rezultate dureroase, da? În urma ce? În urma acțiunilor. 5 de spade, 6 de spade, este o secvență, o carte după cealaltă, da? În urma rezultatele din urma acțiunilor se văd. Și aici nu e că sunt consecințe, ci sunt lucruri cu care trebuie să învățăm să trăim. Da. Dacă răspunsul sau persoana cealaltă te face albie de porci, e ca și cum se spune, acceptă, întoarce spatele, du-te și asta e, încearcă să trăiești în pace și liniște, împăcat cu faptul că tu ai încercat, tu ai făcut un pas, ți-ai cerut iertare, nu a ieșit așa cum tu te așteptai, asta e. Da? Nu trebuie să te macini în continuare încât să zici nu pot să trăiesc cu lucrul ăsta. Nu. 6 de spade arată depășirea și acceptarea într-un fel sau altul. Surpriza. 4 de monede. Hai să vedem. Regina de cupe. Și din nou 4 de monede. Ei, surpriza este că pentru unii dintre voi, dragii mei, trebuie să înțelegem că noi nu putem să controlăm și să posedăm pe nimeni. 4 de monede este cartea posesivității. Este cartea celui care nu acceptă să piardă pe cineva sau nu acceptă să piardă nimic. Da? Ceea ce consideră că îi aparține este a lui, este cartea zgârcitului într-un fel sau altul și aici e ca și cum, ok, nu poți să pretinzi că ești o persoană empatică, amabilă, compasivă, iertătoare și așa mai departe, când tu ai nevoie de control, când ai nevoie să deții. Să deții ce? Tu știi. Adevărul, răspunsul, obiectul sau persoana. Tot ce înseamnă control și posesivitate în această carte și a ieșit în dublu, ca surpriză e ca și cum, ok, o să-ți iei din nou o surpriză care vrea să-ți arate că ai o problemă de posesivitate, de poate și de gelozie pentru alții între voi, de apartenență, ca și cum îmi aparții sau ideile mele, credințele mele mi-aparțin și nu vreau să le schimb. Și aici, ok, surpriză, ți se va arăta din nou. Tu va trebui să treci prin filtrul acelui, hai să spunem așa, sper că nu se aude multă gălăgeam, geamul deschis, filtrul acel, cumva vine să spun a inimii, mai mult decât a sufletului, mai mult decât a intuiției, pentru că Regina de Cupe reprezintă intuiția noastră, însă intuiția noastră nu are cum să ne răspundă la întrebarea ce fac cu nevoia mea de control. Da? Nu poate decât să ne ghideze într-un fel sau altul, intuiția noastră să ne ghideze atunci când apar situații, surpriză, care să-ți arate, da? Să-ți arate nevoia ta de control și de a avea dreptate într-un fel sau altul, că aici ăsta o ține pe a lui, da? Ține la piept această monedă și nu vrea să se desprindă de ea. Tu trebuie să treci prin filtrul, mie vine să spun, a empatiei. Dacă cealaltă persoană ar face același lucru, e ca și cum tu cum te-ai simți. Dacă nu poți să te înțelegi cu persoana asta și nu o scoți din ale ei, tu cum te simți? De-aia spun, trece prin filtrul empatiei. Că aici dacă tu te duci și îți ceri iertare și persoana asta te ia la șuturi și îți zice, nu mai îmi trebuiești, că m-am lămurit de tine, surpriza este că tu te regăsești din nou într-un, hai să spunem așa,
situație de, nu e blocaj, este de stagnare în care zici, ok, nu accept scuzele mele, ok, nu mă interesează, eu am părerea mea, mi-am făcut treaba, mi-am cerut iertare și tu nu vrei să accept scuzele mele și aici din nou te împietrești într-un fel sau altul, da? Pentru că simți nevoia să ai confirmarea sau dreptatea într-un fel sau altul. Și aici vorba, nu, pune-te în papucii celuilalt. De ce te ia la șuturi? Ce s-a întâmplat în trecut? Ce ai crezut tu că rezolvi cu, da, această situație, cu comportamentul, de exemplu, ăsta? Asta pentru cei care, voi trebuie să fiți cei care vă cereți iertare, da, ca să ne înțelegem. Indiferent de categorie, că vorbim despre prima variantă sau a doua variantă la Scorpioni, surpriza este una care vrea să te facă să vezi că mai ai nevoie să te eliberezi din punct de vedere emoțional de anumite lucruri care te duc în acea nevoie de a controla situațiile, da? Sau de un excesiv control emoțional, adică e o închidere sufletească practic, da? Ca și cum tu nu te deschizi din punct de vedere emoțional să vorbești despre tot ceea ce tu ai acumulat. 4 de monede este și cartea acumulării, de aia se spune că este cartea zgârcitului. Da? Deci surpriza este una care vrea să te facă să vezi că mai ai de eliberat anumite lucruri sau mai ai nevoie să te deschizi din punct de vedere emoțional. Da. Concluzia. Azi de monede, foarte pozitivă etalarea voastră, foarte frumoasă. Ok, ia uite ce s-a întors. 9 de spade. Doi de cupe și a revenit domnul rege de cupe aici. Acum, această concluzie ne vorbește despre o situație stabilă, să o numim așa, cu asul de monede. Aici avem imaginea unei relații stabile. Dacă aveți o relație, concluzia este că această relație se va consolida mult mai mult decât era până acum, însă aici avem o problemă. Noi avem o glumă aici între noi în familie. Zicem că avem probleme cu capul. Bine, nu că avem probleme cu capul cu adevărat, însă avem probleme cu capul că gândim prea mult și mai facem și noi, mai dăm și noi cu stângul în dreptul și zicem că am luat o razna, că avem probleme cu capul. Singura problemă pe care o avem este cu capul, da? Asta e o glumă în familia mea. Acum, aici, ca și cum, asta simt să-ți transmit. Totul pare că merge ca pe roate cu persoana asta, totul pare că merge în cazul în care aveți o relație, da? Dar nu vorbim despre cei care nu au relație, deocamdată. Însă, tu tot ai aici, mamă, ce din țânțar armăsar faci și încerci să găsești cumva bețe în roate în legătură cu persoana asta. Ce te mai preocupă? Ce te mai îngrijorează? La persoana asta? Care sunt exagerările tale mentale care te fac să vezi de fapt lucruri negative la persoana asta? Care sunt? Aici e vorba să te explorezi tu pe tine, să vezi unde se duce mintea ta pe cărări, care e problema ta cu capul în legătură cu această persoană. Pentru cei care nu aveți o relație, de exemplu, pentru că aici asta ne arată această imagine, da? Vorbim despre posibila apariție a unei persoane în viața ta care, bineînțeles, cu care, bineînțeles, să construiești. Asul de monede întotdeauna ne arată construcția. Ai 3 ași în această etalare. Vreau să țineți cont de acest lucru.
E foarte important când apar mulți ași, pentru că ne vorbesc de noi începuturi. Noi începuturi din punct de vedere al gândirii, da? Încep să gândesc diferit. Noi începuturi din punct de vedere, nu știu, al unui nou început, o nouă etapă din viața mea, da? Un nou început din punct de vedere palpabil, concret, ca și cum se concretizează și se văd anumite rezultate în viața mea. Acum, este foarte posibil ca pentru unii dintre voi să apară cumva o persoană cu care să ai o afinitate extrem de bună din punct de vedere emoțional. Hai să-l numim, dacă vrei, suflete pereche, pentru că asta este conotația duelului de cupe. Însă tu încă ai aici frici, încă ai, din punct de vedere mental, nu e din punct de vedere emoțional frica, da? E din punct de vedere mental. Dar e aici ca și cum, ok, gândurile tale, dacă sunt de teroare sau de frică în ceea ce privește o nouă relație, trebuiesc domesticate, vine să spun, sau ținute în frâu. Pentru că te face să exagerezi spunându-ți, mintea ta îți spune într-un mod exagerat că nu există, Domne, să mai am eu o parte, să cunosc o persoană pentru care să am aceleași sentimente de iubire pe care le-am avut față de X, Y, Z, nu contează, da? Deci aici ca și cum mintea noastră ne minte de foarte multe ori, ne duce în blocaj, ne duce în eșec, adică e ca și cum pierdem trenul doar pentru că ne ascultăm mintea. Și aici vorba despre nu mai face acest lucru. Lasă să intre în viața ta cine trebuie să intre, pentru că aici, când apare doiul de cupe și cum este conotație de suflete pereche, este un contract sufletesc pe care tu l-ai făcut în altă viață sau înainte să te încarnezi. Aici vorba despre acest suflet te caută și nu te găsește din cauza că tu ești aici pe probleme cu capul, cum am zis mai devreme, da? Așadar, dragii mei, cam asta este ideea. În cazul în care nu vorbim despre iubire aici, că nu neapărat în contextul etalării nu am vorbit despre iubire, putem să vorbim despre faptul că tot ce am spus până acum, concluzia este rezolvarea din punctul de vedere al materializării, ca și cum vei vedea rezultatele în urma acestui proces în care tu ești, ori pentru că trebuie să înveți să-ți controlezi impulsurile, ori pentru că trebuie să mergi să-ți ceri iertare sau să nu-ți mai faci iluzii, să aștepți ca cineva să vină să-ți ceară iertare, să faci acest proces de nevoie de a deține controlul și de a poseda, da? Atunci vorbim despre o concluzie palpabilă care o vei vedea în viața ta. Concluzia palpabilă are legătură cu, are legătură cu împăcarea, din nou revin la împăcare sufletească cu tot acel, nu știu, hai să-l numim coșmar dacă vrei, 9 de spade este cartea anxietății, a coșmarului, cu tot împăcarea sufletească cu tot coșmarul prin care tu ai trecut în trecut, da? Adică aici, nu știu, lovitura sub centură, trădarea, părăsirea, pierderea unei persoane și așa mai departe, da? Deci aici vorbim despre vei vedea cum te vei pune pe picioare și vei simți cum vei simți altfel, vei vedea cum te vei simți altfel, asta am vrut să spun, da? În urma acestui proces pe care probabil mai e e nevoie să-l duci până la capăt, ca tu să poți să trăiești în păcat cu tine însuți. Cam asta este, dragii mei. Nu mai am altceva, foarte frumos etalarea. Mă bucur să văd acest aspect. O pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!